3 și 4. Iisus a chemat la el un copilaș, l-a pus în mijlocul lor și le-a zis: adevărat vă spun că dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip, deci nu lasă niciun fel de urmă de negociere sau altă posibilitate, nu veți intra în împărăția cerurilor. Ceea ce reprezintă un copil pentru noi, ca simbol, este într-un fel o condiție de a intra în împărăția lui Dumnezeu. Mi-aș dori din toată inima ca fiecare dintre noi să trăim emoțiile tuturor copiilor venind aici, să cântăm în inima noastră, în gândul nostru împreună cu ei și fiecare cuvânt cântat și rostit aici să fie un moment de închinare în inima noastră către Dumnezeu. Mă bucur că avem un astfel de sabat și spre seară sau după amiază, când va fi sala asta neîncăpătoare, să putem spune a fost o secundă din ceea ce va reprezenta veșnicia. Amin. Cum inițiativa proiectului Vreau să cânt aparține și televiziunii Speranța TV, de aici nu putea lipsi directorul de programe, domnul Liviu Dumitrașcu, care a reamintit scopul acestui festival concurs. Acest festival concurs are scopul de a descoperi talentele copiilor noștri, de a-i motiva să cânte frumos spre slava lui Dumnezeu. Este prima etapă, primul an. Și mulțumim Conferinței Moldova, care este deschizător de drumuri în privința aceasta. Va urma o altă conferință și o alta și o alta. Toate cele 6 conferințe vor avea o astfel de etapă, după care va urma o etapă națională. După terminarea tuturor etapelor zonale la cele 6 conferințe, în funcție de punctajul care va fi obținut la fiecare conferință, Departamentul de Tineret al Uniunii împreună cu Speranța TV va hotărî numărul de copii din fiecare conferință care vor fi invitați la faza națională care va avea loc undeva în luna iunie la Cernica. Este un an de început, este primul an al acestui festival, Vreau să cânt, și sperăm cu ajutorul lui Dumnezeu ca în felul acesta să punem în valoare toate talentele pe care copiii noștri le au, pentru că, spre deosebire de alte zone, în Biserica Adventistă se cântă și se cântă bine. Și ca la orice festival concurs, am avut un juriu, de specialitate, bineînțeles. Despre membrii acestuia nu putea vorbi nimeni altul decât unul dintre ei. Juriul de astăzi este alcătuit din 5 membri. Voi începe cu doamnele, distinsele doamne. Vreau să vă fac cunoștință mai întâi cu Semida Gherghe, profesor de muzică și pian, dirijoarea grupului de copii Cantasimo. Bun venit! De asemenea, în juriu este Adina Lupu, profesor de muzică, cea care a înființat și care a condus grupul de copii Celestino. Au scos și câteva albume. Mulțumim că sunteți cu noi. Și de asemenea, dumneaei conduce grupul Coral Sens și nu numai conduce, ci și compune muzică de calitate. În jurul se află domnul Albert Codreanu, coordonatorul muzical de la Centrul Media Adventist de ziua 7-a, cu cele 2 mari instituții, TV Speranța și Radio Vocea Speranței. Bine ați venit! Și de asemenea, cel de-al 4-lea membru, Vlad Baciu, coordonatorul Departamentului Muzical al Uniunii de Conferințe al Bisericii Adventiste de ziua 7-a. Bun venit! Și cel de-al 5-lea membru al jurului, deja îl cunoașteți, că a făcut prezentările până acum. În culise, mare agitație. Fiecare copil a venit pregătit cu câte 2 piese, iar acum încearcă să mai repete. Andreea, câți ani ai? 10 ani. Și de unde ești? Din Suceava. Cine ai venit astăzi? Cu mama. Ai emoții? Da. Pentru prima oară? Da. Ce te-ai pregătit pentru astăzi? Cu piesele Fir de iarbă și Zi de zi și în fiecare clipă. Vrei să-mi predonești mie puțin dintr-una? Da.
fir de iarbă, strop de rouă, toate Domnul le-a creat. Munți înalți și nori ce plouă, toate spun fi lăudat. Chiar și pasărea ce cântă, tot te laudă și ea. Și împreună cu natura cântă și ființa mea. Peste lume ca secunde, timpul zboară ca un nor. Veșnicia ta-i n-ascunde, sufletul e plin de dor. Dinspre cer se face pace, noi cu dragoste unim. Lanțul lumii se desface și spre casă toți pornim. Deja emoțiile au început să dispară, iar Andreea ne arată de ce este în stare. Zi de zi și în fiecare clipă, noi puteri găsesc în Dumnezeu. Nu mă tem că stau pe-a lui aripă, mă încred mai mult în harul său. Tot ce-i bun și atâtea biruințe, pentru mine El a pregătit. Chiar de trec a desprins suferințe, nu mă tem căci El a biruit. Zilnic Domnul este lângă mine, cu minuni de har la orice pas. Bucuros cărarea să-mi lumine, ca să ajung al cerului popas. Cu așa iubire îmi vorbește și-mi promite viață neîncetat, iar puterea mea mereu va crește, de-i ascult cuvântul minunat. Eu mă încred acum în Tine, Doamne, că mă ajuți în orice necaz. Nu-i fricos cel rău și nici nu doar